În România socialistă, acești 10 mari artiști păreau să aibă totul. Dar, în spatele zâmbetelor de pe ecran, destinele lor s-au frânt în tăcere. Au fost idolatrizați de o națiune, însă sufletele lor nu au mai putut duce povara unor drame uriașe. Astăzi, aflăm ce i-a măcinat cu adevărat pe titanii scenei noastre. Înainte de a începe, abonați-vă la canal și scrieți în comentarii care dintre aceste povești v-a atins cel mai profund. Susținerea voastră ne ajută să scoatem la lumină adevărul ascuns. Toma Caragiu, unul dintre cei mai iubiți și apreciați actori ai României socialiste, Toma Caragiu, a adus zâmbete pe fețele a milioane de oameni în cele mai grele timpuri. Cu un talent uriaș și o carismă inegalabilă, el părea un munte de putere și optimism continuu. În spatele cortinei, însă, sufletul său purta greutatea unei epoci pline de constrângeri și o sensibilitate profundă, adesea ascunsă sub masca umorului. Nimeni nu bănuia că acest titan al scenei se apropia de un final absolut devastator. Destinul său a fost curmat într-o clipă de groază, în seara fatidică a zilei de 4 martie 1977. În acele momente de panică extremă, când pământul s-a cutremurat cu o forță înfricoșătoare, o decizie luată într-o fracțiune de secundă a schimbat totul. În loc să rămână în apartamentul său, care a rămas aproape intact, actorul a ales să coboare în grabă scările blocului. Acel loc s-a prăbușit complet, transformându-se într-o capcană definitivă și tragică. Vestea pierderii sale subite a căzut ca un trăsnet peste o țară întreagă, lăsând în urmă o durere incredibil de greu de descris în cuvinte. Națiunea a refuzat zile în șir să creadă că idolul de necontestat al generațiilor nu mai este alături de ei pe scenă. Plecarea lui fulgerătoare a lăsat un gol imens în inimile spectatorilor și a marcat profund istoria culturii noastre. Povestea marelui Toma rămâne o mărturie dureroasă despre cât de fragilă este viața și cum o carieră fulminantă se poate opri definitiv, lăsând în urmă doar amintiri și o tăcere absolută. Hamza Pelea, o figură legendară a cinematografiei naționale, a dat viață unor eroi istorici și personaje comice care au rămas adânc întipărite în sufletul publicului. Privirea sa pătrunzătoare și vocea impunătoare transmiteau o forță incredibilă, dând impresia unui om absolut de neînvins. Cu toate acestea, în spatele prestanței sale remarcabile se ascundea un destin implacabil, care avea să-i întrerupă zborul artistic mult prea devreme, lăsând scena mai săracă și o țară înmărmurită. La doar 52 de ani, când se afla pe culmile absolute ale succesului și avea încă atâtea de oferit artei, o maladie cruntă și tăcută a început să îi macine vitalitatea. În ciuda suferinței fizice tot mai accentuate, marele actor a continuat să își onoreze meseria cu o demnitate extraordinară. A zâmbit până în ultima clipă, refuzând să lase publicul să vadă durerea sfâșietoare care îl consuma în interior. A fost o luptă inegală, purtată cu o eleganță și o discreție rară. În anul 1983, cortina a căzut definitiv pentru acest titan, aducând un val de tristețe greu de imaginat peste întreaga Românie. Dispariția sa fulgerătoare a lăsat un gol imposibil de umplut, iar amintirea lui a devenit un sanctuar de emoție pentru toți cei care l-au iubit. Chiar dacă drumul său pământesc a fost scurtat complet nemilos, moștenirea sa artistică a învins trecerea timpului. Hamza rămâne o stea strălucitoare, a cărei lumină a fost stinsă prea brutal. Anda Călugăreanu. Vocea cristalină și zâmbetul molipsitor al Andei Călugăreanu au fermecat generații întregi,
transformând-o într-una dintre cele mai îndrăgite artiste ale acelor timpuri. Părea mereu o rază de soare, capabilă să lumineze chiar și cele mai întunecate zile ale regimului. Însă, dincolo de energia ei debordantă și prezența scenică impecabilă, sufletul ei a fost marcat de suferințe profunde. Puțini știau cât de multă durere se ascundea în spatele acelei bucurii aparente și a privirii ei blânde. Drumul ei prin viață a luat o întorsătură extrem de dramatică, odată cu destrămarea neașteptată a familiei sale. O despărțire dureroasă de omul alături de care credea că va îmbătrâni i-a sfâșiat inima, lăsând urme adânci în sensibilitatea ei de artistă. Deși a încercat din răsputeri să își ascundă vulnerabilitatea și să meargă mai departe de dragul publicului și al fiicei sale, suferința sufletească a reprezentat o lovitură teribilă. Acel moment a marcat începutul unui declin complet tăcut. Când abia părea că își găsește o oarecare liniște interioară, un verdict medical absolut nemilos a venit să curme o viață plină de vise și de proiecte neterminate. La doar 45 de ani, în anul 1992, o afecțiune copleșitoare și extrem de fulgerătoare a învins-o într-un timp record. Artista a luptat cu o demnitate impresionantă, dar cortina a căzut ireversibil. Dispariția ei a lăsat scena fără un talent uriaș, iar destinul ei, tragic, sfâșie și astăzi inimile. Gina Patrici. Eleganța desăvârșită, rafinamentul și forța interpretativă uluitoare au transformat-o pe Gina Patrici într-o adevărată regină a teatrului și cinematografiei noastre. Prezența ei pe scenă impunea un respect absolut, radiind o energie magnetică și o frumusețe cu totul aparte. Părea o ființă de neatins, o divă pentru care viața reprezenta doar un lung șir de triumfuri răsunătoare. Însă, dincolo de reflectoarele strălucitoare, destinul acestei actrițe formidabile ascundea o dramă sfâșietoare și greu de dus. Într-o tăcere deplină, departe de ochii curioși ai celor care o idolatrizau, în fiecare seară, artista purta o luptă chinuitoare cu o suferință fizică implacabilă. Deși corpul îi era măcinat de o afecțiune extrem de gravă, ea a refuzat cu o îndârjire uimitoare să abandoneze scena. Pentru ea, teatrul era însăși respirația ei, motivul absolut de a merge mai departe în fața destinului. Zâmbea publicului, rostea replicile cu pasiune, ascunzând cu măiestrie durerile atroce care îi sfâșiau întreaga ființă. Cortina s-a lăsat definitiv peste această viață dedicată artei în primăvara anului 1994, când steaua ei s-a stins la doar 58 de ani. O plecare nedreaptă și absolut sfâșietoare, care a lăsat în urmă un public profund îndurerat și o cultură infinit mai săracă. Sacrificiul ei suprem în numele profesiei demonstrează o devoțiune rară, o dragoste infinită. Povestea ei rămâne un exemplu tulburător despre prețul uriaș pe care o legendă îl plătește pentru nemurire. Ovidiu Iuliu Moldovan. Un chip sculptural, o privire melancolică profundă și o voce inconfundabilă l-au transformat pe Ovidiu Iuliu Moldovan într-unul dintre cei mai magnetici actori ai generației sale. Atrăgea atenția imediat cum pășea pe scenă, emanând o noblețe rară și un mister care hipnotiza pur și simplu spectatorii prezenți. Cariera sa cunoștea o ascensiune impresionantă, fiind înconjurat constant de aprecieri și aplauze. Nimic nu prevestea umbra teribilă care avea să coboare ireversibil peste destinul său. Punctul de ruptură definitivă a survenit în zilele tulburi ale lunii decembrie, anul 1989, când o pierdere cumplită i-a distrus complet echilibrul interior.
Fratele său iubit a căzut victimă a evenimentelor tragice, o dramă urmată la scurt timp de pierderea mamei sale, persoana care îi fusese cel mai mare sprijin. Aceste lovituri succesive ale sorții i-au frânt inima iremediabil. Durerea a fost atât de apăsătoare, încât sufletul său nu a mai putut suporta lumina. Măcinat de o suferință de nedescris, marele artist a ales calea unei retrageri absolute, izolându-se voluntar de lumea care odinioară îl adora necondiționat. A refuzat să mai apară pe ecrane, preferând liniștea apăsătoare a singurătății în locul strălucirii reflectoarelor. Până în anul 2008, când a plecat dintre noi discret, a trăit ca un pusnic modern, închis în propriul său sanctuar de tristețe. Povestea sa reflectă ecoul dureros al unui suflet strivit complet de greutatea propriei drame. Leopoldina Bălănuță, profunzimea inegalabilă a interpretărilor sale și intensitatea cu care trăia fiecare rol au transformat-o pe Leopoldina Bălănuță într-o veritabilă icoană a dramei românești. Talentul ei, uluitor, nu doar că fascina, ci reușea să pătrundă direct în sufletele spectatorilor fermecați, lăsând o amprentă emoțională de neșters. Părea o ființă eterică, capabilă să exprime prin simpla ei prezență toate nuanțele suferinței umane. Însă, dincolo de aplauzele furtunoase, destinul îi pregătise un drum presărat cu lacrimi tăcute. Viața personală a acestei actrițe formidabile s-a dovedit a fi un șir nesfârșit de încercări dureroase și pierderi absolut greu de îndurat. O afecțiune fizică chinuitoare s-a instalat de vreme în existența ei, transformând fiecare zi într-o luptă crâncenă, continuă și amară pentru supraviețuire. Deși corpul îi era slăbit de tratamente epuizante și dureri tăcute, voința ei de fier a ajutat-o să rămână în lumina reflectoarelor. A ascuns cu o măiestrie incredibilă agonia din spatele cortinei grele a teatrului. Firul acestei existențe zbuciumate s-a rupt definitiv în toamna tristă a anului 1998, lăsând în urmă o tristețe absolut copleșitoare. La vârsta de 64 de ani, inima ei obosită de atâtea lupte teribile a încetat să mai bată, eliberând un suflet care a îndurat prea multă suferință nedreaptă. Trecerea ei în neființă a reprezentat pierderea unui reper major de eleganță și forță. Povestea sa rămâne o cronică sfâșietoare despre jertfă, devotament nemărginit și artă pură. Gheorghe Cozorici, vocea sa inconfundabilă, gravă și plină de un ecou tulburător, a răsunat zeci de ani la rând pe marile scene, transformându-l pe Gheorghe Cozorici într-un titan absolut al teatrului nostru. Fiecare cuvânt rostit de el căpăta o greutate monumentală, reușind să fascineze și să domine complet sălile mereu arhipline. Era privit ca un simbol clar al puterii artistice, un om a cărui prezență impunea instantaneu respect și o admirație tăcută. Însă, aura sa maestuoasă ascundea un suflet extrem de vulnerabil. Pe măsură ce anii au trecut, luminile orbitoare ale gloriei au început să se stingă treptat, lăsând loc unei umbre apăsătoare de tristețe profundă. Schimbările brutale din lumea artistică l-au împins nemilos spre marginea scenei, condamnându-l la o marginalizare pe care nu o merita absolut deloc. Lipsa rolurilor pe măsura talentului său uriaș i-a provocat o rană sufletească extrem de adâncă, aruncându-l într-o izolare dureroasă. A căutat alinare în refugii iluzorii, încercând să amorțească o suferință mută. Sfârșitul său a venit într-o tăcere absolut copleșitoare, departe de tumultul aplauzelor pe care le iubise atât de mult. În iarna rece a anului 1993, la doar 60 de ani,
inima marelui actor a cedat definitiv sub greutatea deznădejdii și a unei singurătăți cumplite. Plecarea lui a reprezentat un semnal de alarmă tragic despre cum o societate își poate uita cu atâta ușurință geniile. Astăzi, ecoul vocii sale ne amintește de o dramă consumată în întunericul rece al uitării. Gheorghe Cozorici, vocea sa inconfundabilă, gravă și plină de un ecou tulburător, a răsunat zeci de ani la rând pe marile scene, transformându-l pe Gheorghe Cozorici într-un titan absolut al teatrului nostru. Fiecare cuvânt rostit de el căpăta o greutate monumentală, reușind să fascineze și să domine complet sălile mereu arhipline. Era privit ca un simbol clar al puterii artistice, un om a cărui prezență impunea instantaneu respect și o admirație tăcută. Însă, aura sa maestuoasă ascundea un suflet extrem de vulnerabil. Pe măsură ce anii au trecut, luminile orbitoare ale gloriei au început să se stingă treptat, lăsând loc unei umbre apăsătoare de tristețe profundă. Schimbările brutale din lumea artistică l-au împins nemilos spre marginea scenei, condamnându-l la o marginalizare pe care nu o merita absolut deloc. Lipsa rolurilor pe măsura talentului său uriaș i-a provocat o rană sufletească extrem de adâncă, aruncându-l într-o izolare dureroasă. A căutat alinare în refugii iluzorii, încercând să amorțească o suferință mută. Sfârșitul său a venit într-o tăcere absolut copleșitoare, departe de tumultul aplauzelor pe care le iubise atât de mult. În iarna rece a anului 1993, la doar 60 de ani, inima marelui actor a cedat definitiv sub greutatea deznădejdii și a unei singurătăți cumplite. Plecarea lui a reprezentat un semnal de alarmă tragic despre cum o societate își poate uita cu atâta ușurință geniile. Astăzi, ecoul vocii sale ne amintește de o dramă consumată în întunericul rece al uitării. Octavian Cotescu, maestrul incontestabil al comediei românești, Octavian Cotescu, a dăruit publicului unele dintre cele mai memorabile momente de bucurie din acea epocă dificilă. Capacitatea sa genială de a stârni hohote de râs și jovialitatea permanentă îl făceau să pară un om ferit de orice griji și suferințe pământești. Părea mereu o prezență plină de vitalitate, o sursă inepuizabilă de energie pozitivă și umor rafinat. Totuși, sub această mască veselă și perfect asumată, se ascundea un secret fizic extrem de periculos, o vulnerabilitate ținută sub tăcere. Departe de zâmbetele afișate sub lumina reflectoarelor, marele artist ducea o luptă epuizantă cu o afecțiune cardiacă extrem de severă și imprevizibilă. A refuzat cu o îndârjire uimitoare să își trădeze suferința în fața spectatorilor sau a colegilor de scenă, alegând să își onoreze meseria până la epuizarea totală a resurselor. Munca titanică, tensiunea fiecărei premiere și dedicarea absolută au pus o presiune uriașă pe inima sa, deja fragilă. Își consuma propria viață pentru a hrăni spiritul unui public avid de artă autentică. Firul acestei existențe dedicate excelenței s-a rupt brusc în anul 1985, când actorul avea doar 54 de ani. Un sfârșit fulgerător și total neașteptat a redus la tăcere una dintre cele mai iubite voci ale teatrului nostru. Șocul acestei pierderi premature a zguduit profund societatea, lăsând în urmă o durere colectivă imensă și mii de regrete amare. Zâmbetul său nemuritor a rămas doar pe pelicule, amintindu-ne prețul uriaș plătit pentru fiecare clipă de fericire pe care ne-a oferit-o. Marga Barbu. O prezență rafinată și o frumusețe absolut copleșitoare au transformat-o pe Marga Barbu într-o adevărată legendă a cinematografiei noastre.
Răsărită ca o floare rară în peisajul arid al epocii, ea a dat viață unor eroine puternice și pasionale, cucerind instantaneu inimile a milioane de spectatori fascinați. Părea o stea intangibilă, destinată să strălucească veșnic pe firmamentul gloriei. Însă, dincolo de zâmbetele fermecătoare de pe ecrane, viața ei a fost o luptă continuă în umbra jocurilor de putere. Destinul ei artistic a fost legat indisolubil de soarta familiei sale, atrăgând asupra ei o presiune politică extrem de sufocantă. Când soțul ei, o figură proeminentă, dar intens contestată a vremii, a căzut în disgrația regimului, cariera actriței a avut de suferit lovituri absolut devastatoare. Cenzura nemiloasă a partidului i-a limitat drastic aparițiile, transformând fiecare proiect într-un câmp de luptă epuizant. Această marginalizare nedreaptă i-a adus o suferință interioară profundă și tăcută. Zbuciumul acelor ani de incertitudine și atacuri constante a lăsat cicatrici invizibile, dar extrem de adânci, în sufletul acestei artiste remarcabile. Deși a continuat să lupte cu o demnitate aristocratică pentru dreptul ei la artă, nedreptățile suferite i-au umbrit definitiv strălucirea. Când s-a stins din viață la o vârstă onorabilă, în anul 2009, a lăsat în urmă o moștenire cinematografică uriașă. Povestea ei rămâne o mărturie amară despre cum un sistem opresiv poate frânge aripile unui talent pur. Ștefan Iordache. Considerat de mulți critici drept un geniu absolut al interpretării dramatice, Ștefan Iordache a adus pe ecran și pe scenă o intensitate greu de egalat. A excelat în portretizarea unor personaje complexe, eroi măcinați de îndoieli profunde și suflete sfâșiate de drame interioare copleșitoare. Fiecare rol al său era o adevărată descărcare de energie, o confesiune tulburătoare care țintuia spectatorul în scaun. Nimeni nu bănuia, însă, cât de mult se asemăna viața sa reală cu destinele tragice pe care le juca. Dincolo de succesul răsunător și de adulația maselor, actorul ducea o luptă interioară epuizantă, ascunsă sub un aer de boemă melancolică. Presiunea uriașă a celebrității și sensibilitatea sa extremă l-au împins treptat spre căutarea unor refugii iluzorii, o modalitate disperată de a evada din realitatea prea dură. Această patimă tăcută și distructivă a devenit o umbră constantă în viața sa, consumându-i lent resursele fizice și emoționale. Era prizonierul propriei suferințe, încercând să reziste de dragul artei. Ultimul act al acestei existențe zbuciumate s-a consumat departe de lumina reflectoarelor, într-o perioadă în care oboseala și suferința au învins definitiv. În toamna anului 2008, la vârsta de 67 de ani, marele titan s-a stins din viață, lăsând scena teatrului românesc într-o tăcere de mormânt. O boală necruțătoare, apărută pe fondul unui organism epuizat, a pus punct unei povești absolut fascinante. El rămâne simbolul etern al artistului genial, mistuit complet de propria sa flacără.